Salutare, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou vlog. Nouă aventură, o nouă destinație. Suntem în Polonia, dar aici suntem în trecere. Ne aflăm în orașul Poznan. Avem aici de stat câteva ore. Iar după aceea la 1 noaptea trebuie să luăm trenul din Poznan și ne îndreptăm spre Rusia. Da, cam așa stă treaba. Am decis să mergem în Rusia. Și aici suntem în trecere. Mergem spre centru orașului Poznan. Uitați acolo steagul polonez. Uitați și voi ce infrastructură. Pistă de biciclete fix pe mijlocul străzii. Și ce mă surprinde este foarte curat pe stradă. Da, mergem spre centru. Uitați ce modern arată Poznan, Polonia. Pe străzi e impecabil. Hai, noroc să trăiți. Sănătate. Mai în față cred că avem piața centrală. Acum ne îndreptăm fix acolo. Mamă, cum arată piața. Bă, dar mă nu sau nu? Pare așa, orașul meu. Perfect. Ei, vrei să mă măniți, pa. Emilka gotowa? Emilka, mogę poprosić o jedno brudne? Idealnie. To nie wiem, co jest. Moi drodzy, to sadno jest specjalnie dla Was. Podwójny obrót. Raz, dwa, trzy! Sincer să fiu, nu prea am luat în considerare acest oraș Poznan, deoarece nu este destinația noastră finală. Dar uitați ce frumos este. Am ajuns la acest restaurant tipic polonez. Ia uitați cum arată. Hai să vedem cine luăm aici. Începem cu o vișinată. Hai să trăiți, băieți. Hai să trăiți. Da, bă. Deci am luat acest platou pentru 3 persoane. Da, e un platou mix. Da. Da. Astea apar sarmale de aici. Produse tipice. Nu? Uite, astea apar sarmale. Da, da, chiar. O să le mâncăm și o să vedem. Foai de varză. Da, pierogi. Hai, poftă bună. Ora este 11 și un pic. Pe la 12 o să mergem spre gară. Ia uitați câtă lume e pe aici. Deci o să mergem cu trenul până la Elbag, care este un mic orășel polonez la graniță cu Rusia. Iar de acolo o să luăm un autocar care merge direct la Kaliningrad. Bine, autocarul pleacă de la Gdansk, dar trece prin Elbag. Da, ne îndreptăm spre stația de tren. Avem trenul la 1 și 40 de minute. Acum sper să reușim să dormim puțin. Ce frumos. Ora? Cât e ora? Cu? 5. Ora 5 dimineața. Deci o să schimbăm trenul până la Elbag.
Deci am ajuns la Elbag, 50 de kilometri la graniță cu Rusia. Și de aici o să luăm noi autobuzul după aceea. Avem cam 3 ore de plimbat pe aici. Ora 6 dimineața. Hai să vedem cum arată acest orășel. Ia uitați. Aici avem diferite distanțe la diferite destinații. Am ajuns și pe străduțele centrale. Ia priviți cum arată. Cu stegulețele Poloniei pe sus pe aici. Wow, este foarte frumos. Ia uitați ce frumos este. Deci din Elbag până la granița cu Rusia sunt vreo 50 de kilometri. Avem autobuz la ora 10. Mai stăm vreo oră pe aici, o oră jumate. Și după aia ne îndreptăm așa încet spre stația de autobuze. Aici în față cred că e un râu ceva. Uitați reflecția în apă. Ce frumos se vede. Cam asta a fost vizita noastră rapidă în Elblag. Mă colectez deoarece până acum am zis Elbag, dar mi-am dat seama că nu este corect, se spune Elblag. Iar acum spre stația de autobuze. O să ne întoarcem aici peste fix 3 zile. Până atunci o să fim în Kaliningrad, dacă totul merge bine, bineînțeles. Aici ne-am luat și cazarea, deoarece o să ne întoarcem seara. Da, și aproape am ajuns la stația de autobuze. Mai avem cam o oră. În sfârșit am ajuns în Rusia, bă băieți. Kaliningrad. Avem aici statuia lui Lenin. Ia uitați piața aceasta. Să vă zic și cum am trecut granița. Bine, de unde am luat autobuzul nu este un drum foarte lung, vreo 2 ore. Pe partea din Polonia am stat cam 40 de minute, dar a fost mai complicat pe partea rusească, deoarece am stat ca 2 ore și jumătate. În fine, noi am trecut fără niciun fel de probleme granița, întrebări normale. Deci am mers în Georgia. Vă dați seama că răspunsuri sunt normale. Acum ne îndreptăm spre hotel. Da, deci prima noastră problemă majoră a fost schimbatul banilor. Deci nu vă zic, mai bine de o oră jumate ne tot învârtim. Suntem și obosiți. Băncile sunt închise, este 1 mai. Deci vă dați seama, nu se înțelege nimic aici. Dar am reușit să schimbăm. Am vorbit cu doamna de la hotel și ne-a îndrumat ea. Hai că am ajuns și la cazare. Ia uitați cum arată baia. Aici avem o cameră.
Și cel mai frumos, cred că este balconul. Ia uitați ce frumos stai aici. Și uitați ce priveliște aveți afară. Da, deci hotelul acesta l-am luat de pe Zen Hotels. Este un site care face ca intermediar, cum ar veni, între hotelurile din Rusia. Și bine, pentru plată, pentru tot, bineînțeles că nu se poate plăti cu cardul în Rusia. Și am dat undeva la 30 ceva de euro pe noapte, cum ar veni. Mi se pare ok. Ia uitați ce vedere avem de aici. Suntem la ultimul etaj, practic. Acum o să mergem să mâncăm ceva. Eu vreau să vă spun câteva despre Kaliningrad, deoarece nu prea v-am povestit despre acest oraș. Orașul Kaliningrad a fost fondat de germani și se chema Königsberg. A fost de partea Germaniei aproape 800 de ani, până în al doilea război mondial, atunci când Rusia a cucerit această zonă, iar din acel moment a avut loc o rusificare a zonei. În al doilea război mondial a fost distrus aproape complet, apoi reconstruit. Reconstruit în stil socialist. Iar până în anul 1991, când țările Baltice și-au luat independența, această zonă era unită de toată Rusia. Dar după ce și-au luat independența țările Baltice, această zonă s-a transformat într-o exclavă. Asta înseamnă că de aici până în Rusia avem 600 de kilometri și nu este colegată numai de Marea Baltică. Totodată această zonă este și una dintre cele mai militarizate și fix anul acesta, fix în luna aceasta, pe 9 mai, se sărbătoresc 80 de ani de când Kaliningrad a trecut de partea Rusiei. Uitați, avem aceste stârgulețe care sărbătorește această aniversare. Rușii sunt foarte mândri de această victorie împotriva nazismului. Poate acum vă întrebați de ce am ales să venim aici. Ei bine, știți cum e, se vorbește într-un fel de Rusia și este bine să vezi cu ochii tăi dacă este adevărat sau nu. Până acum nu mi s-a părut că este cumva criză pe aici. M-am și plimbat prin câteva mall-uri și toate magazinele sunt deschise, sunt pline, magazine de firmă. Și mai ales că noi suntem apasionați de geografie, deci fiind această zonă o exclavă, vă dați seama că e mult mai interesantă destinația. Este foarte curat pe jos. Lumea se plimbă în parc. Stânga, nu? De era unul, a fost de Este exactă. Polițistul și cu aia face. De care Priviți aici un panou publicitar pentru ceea ce privește operațiile militare ale Rusiei în Ucraina. Ia uitați.
Și cam așa se vede noaptea. Priviți ce priveliște avem. Avem acolo acel turn cu steagul Rusiei. Acolo avem o biserică rusească. Nu o să mai stăm nici noi foarte mult pentru că sunt foarte obosiți. Hai că ne-am oprit în acest loc. Ne-am luat așa un croissant cu migdale, acest tost, zahăr în cubulețe. Deci am dat undeva la 20 ceva de euro. Mi se pare ieftin. Da. Bine că la ce salariu iau aici îți dai seama că pentru ei poate nu e ieftin. Avem aici poarta Rosgarten. Uitați ce stil german. Vă ziceam că acest oraș a fost sub influență germană, sub domeniul german timp de aproape 800 de ani. Dar aici în partea aia ce facem de acolo? Aici în partea aia mai mică. Ia uitați cum arată această fortăreață. Iar aici ce avem? Atenție la căpușe. Da. Iar în spate avem acest lac foarte frumos. Poți să te plimbi pe lângă el. Da, da, pe acolo. Я один был, 100 человек был, ну там карта на месяц. Ia uitați ce bine arată acești covrigi. Cât îți trebuie? Dăm o... Cum te udă? Deci ăsta ce-ar fi? Vas. E un fel de băutură, dar nu cred că are alcool. Adică nu pare să aibă alcool. O băutură tipică din Rusia. Он говорит, ты поживем год. Am ajuns în Piața Victoriei. Se fac pregătiri pentru ziua de 9 mai, după cum vă spuneam, ziua Victoriei. (1941-1945), în timpul celui de-al doilea război mondial. Sfântul Gheorghe, patronul Rusiei. În spate avem catedrala. Iar în acest moment intrăm la muzeul Bunker să vedem cum arată un bunker. Ia uitați cât coborâm. Să vedem ce făceau aici. Da.
Deci, practic, este un monument istoric. Aceasta este ofensiva sovieticilor. Și astea sunt armele folosite în sovieticilor sau? Da, ale sovieticilor. Hai că să vă citesc eu. Pobeda. Ghet za nași. Pământul nostru, mă. E muncă fizică, așa de exemplu. Poate a zis-o cum are figurat. Da. Imaginea simbol a victoriei sovietice. Asta. Aici avem bătălia din acest bunker. Acest bunker a fost construit de germani. Ia uitați. Emin, bați-mi ca prost. Da, cam așa a fost cu bunkerul construit de germani. Este bine să și știm istoria locului acestuia. Are o istorie foarte bogată. Dar, din păcate, cum v-am zis, a fost practic distrus total acest oraș. Da, a început ploaia, din păcate. Lumea nu prea pare deranjată de ploaie. Ce război? Care criză? Uitați câtă criză este în Rusia. Eu l-am crezut. Nu mai loc să mergi pe stradă, de ce să... Omul ce poți să fac era aia. Și uite că am ajuns și la catedrala din Kaliningrad. Catedrala Königsberg, în stil german. Acesta este submarinul B413, se cheamă, care poate fi vizitat. Hai să vedem cum arată înăuntru. Mamă, cât de strâmt este aici. Aolea. Атомная крейсерская подводная лодка на Адмиралтейском заводе и сыграли немаловажную роль в холодной войне, когда выполняли патрульные рейды у острова Куба и охраняли советские морские караваны. Б-412 была отличным кораблем. Сам перископ – выдвижная вертикальная зрительная трубка. Дира Б-5. Deci acum suntem la mijloc, camera 4. Кают-компания старшего, Батарея, да? третья и четвертая группа аккумуляторных батарей. Особого назначения. Секретная часть. Кампус. После изобретения аккумулятора до 10 минут. Выход из подводной лодки осуществляется через... Da. Experiență unică. Ca și voi cât de mare era acest submarin. Foarte multe misiuni cam în toată lumea, nu? Da, toate oceanele. Priviți câtă lume s-a strâns. Este fix o săptămână se sărbătorește ziua Victoriei. Și o să asistăm la o mini paradă.
Da, ne îndreptăm spre apartament. Parada a fost foarte frumoasă. A fost o surpriză pentru că nu ne așteptam. Este chiar prima paradă la care particip. Deci am fost norocos că am prins așa ceva. Mâine o să plecăm la 6 după masă, de aici de la Kaliningrad. Bună dimineața din Kaliningrad. Ei bine, peste puțin o să lăsăm apartamentul acesta. Aici înăuntru, practic în această fortăreață, se află muzeul Kihlimbarului. Kihlimbarul este o piatră prețioasă aurie, specifică zonelor din Marea Baltică. Cât valorează? Acesta este un ceas din anii 60. Foarte sovietic. Iar puțin în partea stângă avem aici diferite magazine unde putem cumpăra suveniruri. Și în stânga avem un lac foarte frumos, se poate merge pe lângă. Da, ne îndreptăm spre centru. Ia priviți cum arată în Rusia pe timpul războiului. Și aceste tarabe au fost deschise în special pentru sărbătorirea victoriei Uniunii Sovietice contra Germaniei naziste. Am văzut și ieri parada militară, foarte frumoasă. Da, lumea nu cred că pare prea stresată. Iar aici am ajuns la catedrala în stil german. Ia uitați cum arată. Am văzut și ieri. Там просто официантка же стояла, спрашивала. Ну да, я понимаю. Și în spatele catedralei avem mormântul lui Immanuel Kant, mare filozof german.
Încet, încet ne îndreptăm spre stația de autobuze. În seara asta o să intrăm în Polonia. Având în vedere că este o țară în plin război, părerea mea este bună. Acest oraș mi-a lăsat o impresie bună. Nu știu cum stă treaba, dar eu vă zic ce am văzut eu. Criza deseori și la televizor și în mass media. Nu știu ce să zic, deoarece eu nu am simțit niciun fel de criză. Am intrat în mall-uri și mall-ul era plin de lume. Uitați statuia lui Lenin. Și ce pot să vă zic este că, după părerea mea, petrecând aici 2 zile, pot să zic că Rusia este o țară sigură. Dacă îți vezi de treaba ta, nimeni nu te bagă în seamă și mai ales pentru că din ce am văzut eu, rușii sunt așa mai retrași și nu prea se bagă în seamă cu tine. Doar dacă te bagi tu în seamă cu ei. Dar ne-am descurcat. Am avut parte de 2 zile frumoase. Am vizitat și noi ce era pe aici de vizitat. În fine, era mult mai frumos dacă am filmat un zbor de aici, gen la San Petersburg. Sunt zbor direct în toată Rusia aproape. Dar poate data viitoare. Asta a fost a noastră prima dată în Rusia și ne-a lăsat o impresie bună, ce să zic. Am ajuns în Polonia. Suntem în Elblag. Bă, deci șoferul, nu știu care a fost faza, că nu vrea să se oprească, ci că oprirea nu luată în Elblag și i-am arătat că aveam un hotel luat tot și ne-a lăsat în afara orașului. Da, pe motivul că eram doar noi 3, poate. Da, eram singurii care coboră aici și N-am mai vrut să intre. el ce a zis? N-a vrut să mai intre. N-a mai coborât nimeni, știi? Da, Toți s-au dus la Gdansk. și vrea să ne ducă la Gdansk. Hai să o tăiem drept. Păi, dar nu se poate așa, frate. Stai o secundă. Am ajuns în Polonia. Eu am mers cu altcineva, dar acolo nu merge. Da, mergem să mâncăm ceva și mâine dimineața avem trenul spre Poznan. Ia uitați unde ne-am oprit să mâncăm. Restaurant indian în Elblag. Deci am luat așa. Acesta este chicken tikka masala, puțin picant. Această pâine este cu usturoi. Orez cu sofron, nu? Da. Și avem chicken butter. Chicken butter. Pui cu unt, cum ar veni. Cu niște orez simplu. Cu legume. Orez simplu. Și sosul Sosul acesta picant. Și ăsta e foarte picant. Pe aici este hotelul nostru. Da, Cum e? Hai că fain. A cameră de mare, frate. De mare. Da. Așa mi-a și mie la Arată mâncare. fain, hai. Să nu fumezi, să nu fumezi. Am revenit din Elblag. Fața noastră avem stația de tren. Am revenit în Poznan și ne îndreptăm spre centru. Am venit în stat aici vreo 4 ore.
Călătoria noastră se apropie de sfârșit. A fost o aventură în propriul sens al cuvântului. Obiectivul nostru a fost să vedem Rusia și uite că am reușit să vedem Rusia chiar pe timpul războiului. Am avut ocazia să vedem și acest frumos oraș Poznan, care este într-adevăr foarte frumos, este foarte bine întreținut. Și acestea fiind zise, vă aștept la următoarea aventură. Vă mulțumesc că ați stat până acum și vă urez mai bine. Vă salut din Polonia, de la Poznan.